Fiecare noapte la 3 dimineața aud o femeie plângând în grădina din spate. Prima dată când s-a întâmplat asta, am fost trezit de soția mea, care m-a întrebat cu o voce terifiantă și speriată dacă aud acele țipete care vin din grădină. M-am ridicat din pat pentru a mă duce la geam să văd ce se întâmplă, iar soția mea a vrut să vină cu mine. Atunci i-am spus să stea în pat, pentru că o voi face singur. Vreau ca ea și copilul meu să fie în siguranță. M-am dus și m-am uitat pe fereastră, iar în grădina noastră din spate era o femeie îmbrăcată în haine negre, care stătea și plângea pe un buștean. M-am holbat la ea timp de 5 minute și am stat pe vârfuri pentru a nu fi văzut. Aceasta probabil a simțit că cineva se holbează la ea și deodată a întors capul spre mine, dar m-am dat repede după perete și nu am fost văzut. În final m-am decis să sun la poliție, iar 15 minute mai târziu poliția ajunsese la noi la poartă. Atunci operatoarea de la 112 cu care eram în telefon m-a rugat să ies să le deschid ușa domnilor polițiști pentru a se putea duce să verifice zona. Am scăpat-o pe acea femeie misterioasă din ochi doar 2 minute pentru a le deschide polițiștilor, dar când am ajuns în grădina din spate, aceasta dispăruse. Asta era imposibil. Nu există porți în grădina din spate și singurul loc prin care ar fi putut ieși era poarta pe care au intrat domnii polițiști. Gardul nu îl putea sări, pentru că acesta are țepi și are 2 metri înălțime. În timp ce o căutam pe femeia misterioasă cu domnii polițiști, am văzut că cineva se holba la mine din pădurea de lângă casa noastră. Apasă pe butonul plus din dreapta pentru partea a doua.